Povestea lui Stan Pățitul, de Ion Creangă. Era odată un flăcău stătut pe care îl chema Stan. Și flăcăul acela din copilăria lui se trezise printre străini, fără să cunoască tată și mamă și fără nicio rudă care să-l ocrotească și să-l ajute. Și ca băiat străin ce se găsea, nemernicind el de colo până colo pe la ușile oamenilor, de unde până unde s-a oploșit de la o vreme într-un sat mare și frumos. Și aici, slujind cu credință ba la unul, ba la altul, până la vârsta de 30 și mai bine de ani, și-a sclipuit puține parale, câteva oi, un car cu boi și o văcușoară cu lapte. Mai pe urmă și-a înșghebat și o căsuță și apoi s-a statornicit în satul acela pentru totdeauna, trăgându-se la casa lui și muncind ca pentru dânsul. Vorba aceea. Și piatra prinde mușchi dacă șede mult într-un loc. Și cum s-a văzut flăcăul cu casă și avere bunicică, nu mai sta locului, cum nu stă apa pe pietre, și mai nu-l prindea somnul de harnic ce era. Dintr-o parte venea cu carul, în alta se ducea și toate treburile și le punea la cale singur el. Nu-i vorbă că de greu îi era, pentru că în lipsa lui n-avea cine să-i îngrijească de casă și de vitișoare cum trebuie. Nu mai dă, ce să facă bietul om? Cum era să se întindă mai mult, că de-abia acum se prinsese și el cu mâinile de vatră și câte a tras până s-a văzut la casa lui. Numai unul Dumnezeu știe. De aceea alerga singur zi și noapte în toate părțile, cum putea, și muncea în dreapta și în stânga, că doar a încăleca pe nevoie și apoi atunci văzând și făcând. Toate ca toate, dar urâtul îi venea de hac. În zile de lucru, calea-valea, se lua cu treaba și uita de urât. Dar în nopțile cele mari, când era câte o givorniță cumplită și se mai întâmpla să fie și sărbători la mijloc, nu mai știa ce să facă și încotro să apuce. Vorba cântecului. De urât mă duc de acasă și urâtul nu mă lasă. De urât să fug în lume, urâtul fuge cu mine. Se vede lucru că așa e făcut omul, să nu fie singur. De multe ori i-a venit flăcăului în cap să se însoare, dar când își aducea aminte uneori de câte i-au spus că au pătimit unii și alții de la femeile lor, se lua pe gânduri și amâna, din zi în zi și de joi până mai de apoi, această posnașă trebușoară și gingașă în multe privințe, după cum o numea el, gândindu-se mereu la multe și la toate. Unii zic așa, că femeia-i sac fără fund. Ce-a mai fi și asta? Alții, că să te ferească Dumnezeu de femeia leneșă, mărșavă și risipitoare. Alții alte năstrușnicii, încât nu știi ce să crezi și ce să nu crezi. Numai nu-i vorbă, că am văzut eu și destui bărbați mult mai ticăiți și mai chitcăiți decât cea mai bicisnică femeie. Și așa, trezindu-se el în multe rânduri vorbind singur ca nebunii, sta în cumpene, să se însoare, să nu se însoare. Și ba s-ar însura la toamnă, ba la iarnă, ba la primăvară, ba la vară, ba iar la toamnă, ba vremea trece, flăcăul începe și el a se trece, mergând tot înainte cu burlăcia, și însărătoarea rămâne baltă. Și apoi este o vorbă, că până la 20 de ani se însoară cineva singur. De la 20 la 25 îl însoară alții. De la 25 la 30 îl însoară o babă. Iar de la 30 de ani înainte numai dracui vine de hac. Tocmai așa s-a întâmplat și cu flăcăul acesta, că până la vremea asta nici el de la sine, nici prietenii, nici babele, cât tusiele de-a dracului de prefăcute și scoditoare, tot nu l-au putut face să se însoare. Stan era om tăcut în felul său, dar și când da câte o vorbă din trânsul, vorba era vorbă, la locul ei, și nu-l putea răpune temir cine. Mulți trăgeau nădejdea să-l ia de ginere, dar flăcăul era chitit la capul său și nu se da cu una cu două. Și așa, de la o vreme, și prietenii și babele, le hămetindu-se, l-au dat în burduful dracului și l-au lăsat pe seama lui să facă de acum înainte ce-a ști el cu dânsul, că ei și-au luat toată nădejdea. Amu, într-una din zile,
Flăcăul se scoală de noapte, face mămălingă brânzită și ce-a mai dat Dumnezeu, pune mâncarea în traistă, înjugă boii la car, zice Doamne ajută și se duce la pădure să-și aducă un car de lemne. Și ajungând el în pădure pe când se mija de ziua, a tăiat lemne, a încărcat carul zdravăn și l-a cetulit bine și până ori mai mânca boi, s-a pus să mănânce și el. Și după ce a mâncat cât a trebuit, i-a mai rămas o bucățică de mămăligă îmbrânzită și, făcând-o boț, a zis: "Ce s-o mai duc acasă? Ia s-o pun aici pe teșitura asta, că poate a găsi eu vreo lighioaie ceva, a mânca-o și ea și-a zice boda proste." Și punând mămăliga pe teșitură, înjugă boii, zice iar un Doamne ajută și pe la prânzișor pornește spre casă. Și cum a pornit el prin pădure, pe loc s-a și stârnit un vifor cumplit, cu lapoviță în două, de nu vedeai nici înainte, nici înapoi. Mânia lui Dumnezeu ce era afară. Să nu scoți câinele din casă, dar încă om. Însă dracul nu caută mai bine, la așa vreme te face să pierzi răbdarea și fără să vrei te vâră în păcat. În acea zi, Scaraotski, căpetenia dracilor, voind a-și face mendrele cum știe el, a dat poruncă tuturor slugilor sare ca să apuce care încotro a vedea cu ochii și pretutindene, pe mare și pe uscat, să vâre vrajbă între oameni și să le facă pacoste. Atunci dracii s-au împrăștiat, iute ca fulgerul, în toate părțile. Unul din ei a apucat spre păduri, să vadă de n-a putea trebălui ceva și pe acolo, doar a face pe vreun om să bârfească împotriva lui Dumnezeu, pe altul să-și chinuiască boii, altuia să-i rupă vreun capăt sau altceva de la car, altuia să-i schilodească vreun bou, pe alții să-i facă să se bată până s-o ucide și câte alte bazaconii și năzbutii de care îi scodește și vrăjește dracul. Ce-or fi isprăvit ceilalți draci? Nu știm, dar acestui de la pădure nu i-a mers în acea zi. S-a pus el, nu-i vorbă, luntre și punte ca să-și vâre codița cea bărligată undeva. Dar degeaba i-a fost, că pe unde se ducea, tot în gol umbla. Și tot cercând el ba aici, ba colea, înspre seară, numai ce dă de o pârtie. Atunci se ia tiptil pe urma ei și se duce tocmai la locul de unde încărcase Stan lemnele. Și când colo, găsește numai locul, pentru că flăcăul, după cum am spus, de mult ieșise din pădure și se dusese în treaba lui. Văzând el dracul că nici aici n-a izbutit nimica, crâșcă din măsele și crapă de ciudă, pentru că era îngrijit cu ce obraz să se înfățișeze înaintea lui Scaraotski. Și apoi, afară de aceasta, era buimac de cap și hămesit de foame de atâta umblet. Și cum sta el pe gânduri, posomorât și bezmetic, numai ia ca ce vede pe o teșitură un boț de mămăligă. Atunci, bucuria dracului. Odată și halește și nu zice nimica. Apoi, nemai având ce face, își ia coada între vine și se întoarce la stăpânul său și cum ajunge în iad, Scaraotski îl întreabă: "Ei, copile, ce isprav ai făcut? Câte suflete mi-ai arvonit? Dă-ți solia." "Ia mai nimica, stăpâne," răspunse dracul rușinat și tremurând ca varga de frică. "Se vede că am pornit într-un ceas rău. Vremea a fost prea dimpotrivă, cum știți, și numai un om a venit azi în pădure, dar și acela a scăpat de mine, căci am dat în urma lui târziu, tocmai când se dusese. Noroc numai că am găsit pe o teșitură un boț de mămăligă de-am mâncat, căci îmi gârâiau mațele de foame. Alta nu mai știu nimica în tunecimea voastră." "Ei bine, zmârdoare urâceasă ce ești. De mâncat? Ai mâncat boțul cel de mămăligă. Dar ce a zis omul acela când a pus mămăliga acolo, pe teșitură? Ai tu la știință?" "Ba, de asta nu știu nimica, stăpâne." "Apoi ce păzești tu alta, dacă nu știi nici măcar ceea ce vorbesc muritorii? Să-ți spun eu, dară, deși n-am fost în pădure ca tine. A zis că cine a mâncat boțul cel de mămăligă să zică boda proste. Zis ai tu ceva când ai mâncat-o?" "Ba, n-am zis nimica, stăpâne." "Așa? În loc să-ți dai osteneală ca să afli până și gândul oamenilor, tu nu știi nici măcar ceea ce vorbesc ei?
Mai pot eu să am nădejde în voi? Ei, las că-ți găsesc eu acuși leacul. Te-ai învățat tu minte de altă dată. Hai, pornește acum de grabă la omul acela și să-i slujești taman 3 ani de zile cu credință, la ce te pune el. Simbrie în bani să nu primești de la dânsul, ci să faci tocmală că, după ce ți împlini anii, să ai luat din casa lui ce-i vrea tu. Și aceea are să fie de trebuință la talpa iadului, că au început a putrezi căpătâiele. Ia să vedem, ți-a venit în cap ce ai să iei? Hai, gata ești? Ia stălpășița. Gata, stăpâne, ia ca pornesc. Atunci dracul dă o raită pe la talpa iadului să vadă ce lipsește și apoi iese iute ca scânteia și se tot duce înainte la slujbă după porunca lui Scaraotic. Și când pe aproape de casa lui Stan, dracul s-a prefăcut într-un băiat ca de 8 ani, îmbrăcat cu straie nemțești și umbla zgribulind pe la poartă. Stan era acasă și chiar atunci luase ceaunul de mămăligă de pe foc și numai ia ca ce vede că să răped câinii să rupă omul, nu altceva. Și când se uită mai bine, ce să vadă? Vede un băiat că se acățăra pe stâlpul porții de teama câinilor. Atunci Stan aleargă la poartă zicând: Țibă, Hurmuz, na bălan, na zurzan, dați-vă în lături, cotarle. Da, de unde ești tu, măi țâcă? Și ce cauți pe aici, spaima câinilor? De unde să fiu, bădică? Ia, sunt și eu un băiat sărman din toată lumea, fără tată și mamă, și vreau să intru la stăpân. Să intri la stăpân? Dar apoi tu nici de păscut gâștele nu ești bun. Cam de câți ani ai fi tu? Ia, poate să am vreo 13 ani. Ce spui tu, măi? Apoi doar bine a zis cine a zis că vrabia-i tot pui, dar numai dracul o știe de când îi. Eu de-abia ți-aș fi dat 7, mult 8 ani. Dar ce? Doamne iartă-mă, pe semne că și straile acestea pocite fac să arăți așa de sfrijit și închircit. Am mai văzut de ună zi, umblând pe aici prin sat, un cioflingar ca de-al de tine. Dar acela era o leacă mai chipos și altfel îmbrăcat, cu antereu de canavață ce se ținea numai nață și cu nădrași de Anglie petice pe ei 1000. Și când mergea pe drum, nădragii mergeau alăturea cu drumul, căci umbla după strâns pielcele și cum trecea pe la poarta mea, de-abia l-am scos din gura lui Zurzan. La pieptănade i-au mers peticele. Vorba aceea, aș veni de seară la voi, dar mi-e rușine de câini. Și acum parcă-l văd cât era de ferfenițos și cum își culegea boarfele de pe jos. O leacă de n-ai pățit și tu ca dânsul. Și cum te cheamă pe tine? Tot Chirică mă cheamă. Măi, parpalecule, nu cumva ești botezat de Sfântul Chirică Șchiopul, care ține dracii de păr? Nu-l știu pe acela, dar Chirică mă cheamă. Apoi despre mine, fie oricine ți-a fi nănaș, dar știu că ai nimerit-o bine, de ți-a pus numele Chirică, pentru că ești un fel de vrăbioi închircit. Apoi dă bade, închircit, vrăbioi, cum mă vezi, acestea sunt. Am văzut eu și hoituri mari și nici de o lume. La treabă se vede omul ce poate. Lasă să mă cheme cum m-a chemat. Ce ai dumneata de acolo? Da, pe dumneata cum te cheamă? Tot Stan mă cheamă, dar de la o boală ce am avut când eram mic, mi-au schimbat numele din Stan în Ipate și de atunci am rămas cu 2 nume. Da, apoi ai la știință, bade, că și dumneata ai cântec. Ipate care dă oca pe spate și îi face cu mâna să-i mai aducă una. Da, știi că m-ai pleznit în pălărie, măi Chirică, al dracului băiat. Parcă ești cel de pe comoară. Măi, de știi toate cele. De trup ești mărunțel, nu-i vorbă, dar la fire ești mare. Ia să te vedem dacă mi-i ghici tu cimilitura aceasta. Lată peste lată îmbujorată, peste îmbujorată crăcănată, peste crăcănată măciulie, peste măciulie limpezeală, peste limpezeală gălbeneală și peste gălbeneală huduleț. Chirică atunci începe a zâmbi și zice: De-i ghici, mi da și mie o hrincă din trânsa? Da, păi știu eu ce crezi tu că e aceea? Ghicește întâi să vedem. Ce să fie, zise Chirică, ia fața casei, vatra, focul, pirostriile, ceaunul, apa din trânsul, făina și culeșerul sau melesteul. Bun, măi, Chirică, ia acum văd și eu că nu ești prost.
Hai, cât să-ți dau pe an ca să te tocmești la mine? Apoi eu nu mă tocmesc cu anul. Dar cum te tocmești tu? Eu mă tocmesc pe 3 ani odată, pentru că nu-s deprins a umbla din stăpân în stăpân și vreau să cunosc ceva când voi ieși de la dumneata. Despre mine, cu atât mai bine, măi, chirică. Și ce mi cere tu pe 3 ani? Ce să-ți cer? Ia să-mi dai de mâncare și de purtat cât mi-a trebui, iar când mi s-or împlini anii, să am luat din casa dumitale ce voi vrea eu. Ce fel de vorbă e asta? Poate că tu îi bărăni atunci să-mi iei sufletul din mine, ori mai știu eu ce dracul ți-a venit în cap să ceri. Ba nu, bade, Ipate, n-ai griji. Nu ți-o mai cere vreun lucru mare până pe acolo. Și apoi ce ți-o lua eu din casă nu-ți face trebuință dumitale. Apoi na, zise Ipate. Măsoară-i vorba cu un blăciul. Bălan să-ți aleagă din gură ce spui dacă nu vorbești deslușit. Apoi dă, bade, Ipate, unde-i vorbă nu-i mânie. Mai bine să te tocmești întâi decât pe urmă. Apoi aceasta-ți spun și eu, măi, ciotul dracului ce ești. Dezleagă odată calul de la gard, să știu eu atunci de-o ajunge cu sănătate ce e al tău și ce e al meu. Ia lasă, bade, Ipate, lasă, nu te mai pune și dumneata atâta pentru temiri ce și mai nimica, că doar n-are să fie un cap de țară. Măi, chirică, știi una? Rămâi la mine și ne-am împăcat noi atunci. Te văd că ești un băiat isteț și mai știi păcatul, poate și harnic. Samenia fi știind de unde să iei lucrul și unde să-l pui. Despre aceasta n-ai griji, bade, zise chirică. Nu căuta că-s mic, dar trebile care ți le-o face eu nu le-a face altul, măcar să fie cu stea în frunte. Mai știi? Bine ar fi, măi, chirică, dacă ar fi toate cu lapte câte le spui. Dar tu curat că ai dat peste un stăpân ca pâinea cea bună. Numai să avem vorba dinainte, să nu fii rău de gură, ca apoi mie să nu mă scoți din sărite și să mă faci câteodată să-mi ies din răbuș afară. Nici despre asta nu mă tem că-i bănui, bade, Ipate. Va să zic că ne-am înțeles. De acum vină de-i mânca și tu ceva. Ia ca niște bulughine cu mușdei și cu mămăligă. Hai, dă-i colb și apoi te apucă de treabă. Băiatul se pune ciobănește într-un genunchi, îmbucă repede ce îmbucă și apoi se duce după trebi. Și așa era chirică de liniștit și de harnic la trebile lui, că parcă era de acolo de când l-a făcut măsa. Și Ipate se îndemna cu dânsul, uitase acum de urât și huzurea de bine. Și din ziua în care s-a tocmit chirică la Ipate, norocul îi curgea gârlă din toate părțile și nu mai știa ce are la casa lui. Ce garduri streșnite cu spini, de mai nici vântul putea răzbate prin ele. Ce șuri și ocoale pentru boi și vaci, perdea pentru oi, poieți pentru păsări, cotețe pentru porci, sâsâiac pentru păpușoi, hambare pentru grâu și câte alte lucruri de gospodărie făcute de mâna lui chirică cât ai bate din palmă. Să nu spun minciuni, dar Ipate se îmbogățise însutit și înmiit de când a venit chirică în slujba la dânsul. Acum văzuse el ce poate chirică și era drag ca ochii din cap. Trecură vreo 2 ani la mijloc și într-una din zile chirică zise stăpânului său: Stăpâne, să nu bănuiești, dar am să zic și eu o vorbă. De ce nu te însori? Că mâine-poimine te-ai trezi că ai îmbătrânit și nu-ți rămâne niciun urmaș. După viață este și moarte. De unde știi ce se întâmplă, ferească Dumnezeu, și atunci cui rămâne atâta avere? Ce vorbești tu, măi, chirică? Dacă nu m-am însurat eu când am fost de însurat, apoi la vremea asta ți-ai găsit să mă însor. Pe semne vrei să-și facă dracul râs de mine. Nu vezi că a trecut soarele de amiază? Sunt mult mai bătrân decât tânăr. Da, ia lasă-mă la pârdanicul, stăpâne, că îi speria oamenii cu vorbele dumitale. Nu te mai faci așa de bătrân, că doar nu ții vremea trecută. Eu gândesc că tocmai acum ești bândânsurat, pentru că ai cu ce să ții nevasta și copiii. Slavă Domnului, mulți ar dori să aibă ceea ce ai dumneata. Ți-ai găsit, zise Ipate. Parcă ești nu știu cum, măi, chirică. Vorbești și tu, ia așa în dodii câteodată. Am eu semănături? Am eu toate cele trebuincioase pentru casă? Tu crezi numai așa se ține femeia? Vorba aceea, când se însoară, nu-i de moară.
De asta te plângi, stăpâne? Da, apoi de care alta, măi, Chirică? Nu știi tu că gura înainte de toate și apoi celelalte? Stăpâne, dacă e numai atâta, apoi las că te fac eu cu grâu să ai de unde face pâine și colaci pentru nuntă, ba și pentru cumătrie dacă vrei. De unde, măi, Chirică? Vezi dumneata acolo departe niște lanuri frumoase de grâu care dă în copt? Le văd. Du-te chiar acum la stăpânul moșie și spune că te prinzi să-i dai în girezi tot grâul cât îl are de semănat. Și dacă te-a întrebat cât să-ți dea pentru această ostenicioasă treabă, spune că nu primești bani, ci numai atâta grâu, cu paie, cu tot, cât îi putea duce dumneata în spate și cum băia de-al dumitale. Cum asta, măi, Chirică? Parcă vorbești de pe cea lume. Crezi tu că vom putea noi singuri secera și strânge atâta amar de grâu, că doar sute și mii de brațe trebuiesc acolo, nu șagă? Și apoi numai pentru 2 sarcini de grâu? Ce nebun ai crede tu că ar fi acela? Stăpâne, ca să cunoști cine sunt eu și cât pot, ascultă-mă și du-te la boier de-i spune cum te-am învățat. Ipate, cu un gând să se ducă și cu 10 nu. În sfârșit, își ia el inima în dinți și se duce la curte să vadă ce are să fie și cum ajunge se înfățișează înaintea boierului și zice: Să nu vă supărați, cucoane, nu cumva aveți trebuință de secerători? Ba, încă mare nevoie am, om bun, parcă Dumnezeu te-a adus, căci grâul e copt, nu mai poate suferi întârziere. Apoi, cocoane, mă prind eu să ți-l secer. Cum, singur? Asta-i treaba mea, cucoane. Eu mă prind să ți-l dau girezi. Nu-i cuvânt gospodăresc? Cum văd, te bizuiești în brațe multe. Multe cucoane, puține cucoane, cât a dat Dumnezeu. Numai treaba să o fac. Și apoi ce mi cere așa cu hurta? Ce să cer, cocoane? Ia, când ți-o-i dat grâul în girezi, să am voia lua numai atâta grâu cu paie cu tot, cât o-i putea duce în spate eu și cu un băietan al meu. Măi, omule, vorbești în adins, ori vrei să șuguiești? Ba, ferească Dumnezeu, cucoane, vorbesc în adins. Boierul a crezut că Ipate e nebun și voia să se mântuie de dânsul zicând: Dacă e așa, om bun, du-te mâine dimineață și te apucă de lucru. Oi vedea eu ce treabă ai face și ne-om împăca noi. Împăcarea, cum ți-am spus, cucoane. Ei, du-te și las să vedem. Atunci Ipate se întoarne acasă și Chirică îl întreabă: Ei, stăpâne, cum a rămas cu boierul? Cum să rămână, măi, Chirică? Ia, m-am prins hăt și bine să-i dau grâul în girezi, după cum ai zis. Dar m-a luat groaza când am trecut pe lângă lan și l-am văzut câtui de mare. Asta e o treabă foarte grea și mare, lucru să fie ca să o putem noi scoate la cap. Știu eu tare bine că boierul m-a luat de nebun, dar nici cu minte nu sunt, după câte văd eu acum. Dracul știe ce avem să facem? N-ai griji, stăpâne, că doar ești cu mine, zise Chirică. Ia, mai bine să luăm cele trebuitoare și haidem acolo chiar în astă seară, că mâine dimineață să ni se facă ziua pe lan. Și așa se iau ei amândoi și se duc. Și cum ajung acolo, cam pe înseratelea, Ipate zice: Vezi tu, măi, Chirică, asta nu-i șagă. Mi se pare că noi avem să dăm peste dracul. Stăpâne, știi ce? Culcă-te și odihnește-te și mâine dimineață vom vorbi amândoi. Ipate, ca cel cu grijă în spate, se frământă el cu mintea cât se mai frământă și, obosit fiind, se lăsă o leacă jos pe iarbă și a dormit dus. Chirică atunci, el știe ce face și cum face, că într-o clipă adună toată drăcimea și o pune la lucru pe câmp. Unii se cerau, alții legau snopi, alții făceau clăi și suflau cu nările să se usuce, alții cărau, alții durau girezi, mă rog, claca dracului era, ce să spun mai mult. Când se trezește Ipate, în zor de ziua, se sperie ce vede. Totul era mântuit. În locul grâului de pe câmp, vede acum o gireadă mare și 2 mai mici, așezate pe culmea dealului, iar pe Chirică nu-l vede nicăieri. Atunci lui Ipate i s-a suit tot părul în vârful capului de frică și a început a căuta pe Chirică în toate părțile. Și când colo,
Numai ce iată că-l văzu dormind pe vârful unei girezi și atunci își mai veni puțin în fire. Feciorii boierești se sculară cu noaptea în cap, cum îi treaba lor, și veniră pe lanul să vadă ce mai este. Și când văzură ei una ca aceasta, îi cuprinse spaima și fugă la boier de-i vestiră. Boierul atunci se scoală iute, se azvârle pe un cal și ține numai o fugă până la lanuri și când colo vede și el ce nu se mai văzuse și nu se mai auzise de când lumea și pământul. Ei, cucoane, am mântuit trebușoara, zise Ipate. Bine că ați apucat a veni și dumneavoastră, ca să fiți de față când ne-om luat dreptul. Atunci Chirică, nici una, nici două, scoate o funie cu care era încins, leagă bine girada cea mare, cum știe el, o ia în spate și piici-ți drumul. Iar boierul, mai văzând și aceasta, a încremenit cu mâinile la subsori, uitându-se la dânsul cum se ducea. Și, crezând că de acum și Ipate are să ia cele două girezi mici și îl calicește de tot, crăpa de necaz, dar n-avea încotro. Și neștiind ce să facă, zise lui Ipate cu binișorul. Om bun, n-ați bani în locul grâului ce mai ai lua și lasă-mă în pace. N-am crezut că am a face cu dracul. Ferească Dumnezeu cucoane, cruce de aur cu noi în casă. Departe de pe locurile acestea. Ba, zău, am muncit de-a dat inima din noi. Ia lasă-mă încolo, măi, omule, pe semne tu ai să mă înveți pe mine ce-i plugăria? Că doar nu samăn eu grâu de ieri de alaltăieri să nu mai fi avut a face cu secerători. Și chiar de nu-i fi tu, cigăl, crucea, tot n-ați umblat cu lucru curat. Însă ce-am eu cu sufletul vostru? Voi aveți a dat de seamă. Primește banii cum ți-am spus și mai duceți-vă și la altă casă, că eu unul știu că am pățit o bună. Ipate, auzind aceasta, părerea lui de bine. Ia banii cu cât se învoiește și se duce el după Chirică. Și când ajunge acasă, Chirică trăierase, vânturase, măcinase, în sfârșit pusese toate trebile la cale. Și Ipate, când a mai văzut și asta, nu mai știa ce să zică. Maică-i venea a crede că și el are de-a face cu dracul. Măi, Chirică, da apoi știi că și boierul, câtui de boier, a pus-o de mămăligă? Iaca, mi-a dat și bani de-am adus acasă. Și aceștia-s bun, stăpâne, pune-i la chimir și taci molcom. Am știut eu dinainte care să ne iasă și de cheltuială. A doua zi după asta, Chirică zise lui Ipate. Ei, stăpâne, de acum cred că n-ai ce să mai zici, că mâine-poimine mi se împlinesc anii și rămâi fără de mine. Mai înainte, calea-valea, erai deprins a trăi singur, dar acum are să scadă greu, mai ales că ți s-a îngreuiat și gospodăria. Hai, ce zici, te însuri ori ba? Apoi dă, măi, Chirică, știu eu ce să fac. Parcă tot m-aș însura. Când aș da peste o parte bună, aș face poate și pasul acesta. Dar mă tem nu cumva să-mi iau pe dracul după cap, să-l aduc cu lăutari în casă și pe urmă să nu-l pot scoate nici cu 1000 de popi. Că apoi atunci le hamete și de însurat și de avere și de tot. De asta ți-e acum în grijă, stăpâne. Dacă a rămas treaba până la atâta, apoi las pe mine, că te-o face eu să-ți iei un drăguț de femeie care nu se mai află. Căci eu șed călare în inima lor și nu că mă laud, dar știu toate măruntaiele din trânsele. Despre asta nu mi-e rușine. Pot să-ți aleg una și noaptea pe întuneric. Pentru altul n-aș face-o, să știu că mi-ar da lumea de pe lume, dar pe dumneata vreau numai decât să te văd om ca toți oamenii, în rând cu lumea. Nu vezi că cei mai mulți de teapa dumitale se țin cu nasul pe sus numai din pricina asta? Ca și cum parcă dumneata n-ai fi vrednic să-ți iei o femeie. Măi, Chirică, tare mai ești și tu nu știu cum. Scoți omul din minți cu vorbele tale. Bun staroste mi-am găsit. Nu știu cine te-a îndreptat la casa mea, că știu că ești berechet bun. Și apoi mult stau eu câteodată și mă gândesc în mintea mea, de unde ai tu atâta putere? Mai că îmi vine să zic și eu ca boierul cela. Nu știu, nălucă să fii, om să fii, dracul să fii, dar nici lucru curat nu ești. Numai fi ci fi, asta nu mă privește. Mie unuia știu că mi-ai priit bine, n-am ce zice. Ei, ia spune, cum zici tu că mi alege femeie? Ia în duminica viitoare, stăpâne, să mergem în sat la horă.
Eu oi sta deoparte cu băieții, iar dumneata să te prinzi în joc lângă o fată care ți-ar plăcea. Eu atunci mi-oi târâi piciorul pe lângă dumneata, o iochi-o bine și apoi ți-o spune eu ce zace întrânsa. Da, știi că ai chitit-o bine, măi, chirică. Tot cu draci ești și tu, bine zic eu. Apoi dă, stăpâne, în ziua de azi, dacă nu-i fi și cu draci o leacă, apoi ci că te fură sfinții și iar nu-i bine. În sfârșit, ce spun ei, ce nu mai spun, cum vine duminica, Ipate și cu Chirică se iau și se duc la horă în sat. Chirică, cum îi treaba băieților, se acățăra pe cele garduri și se hlizea cu ceilalți băieți. Iar Ipate, de cuvânt, se prinde în joc lângă o fată care chitește că iar cam veni la socoteală. Începe el a o măsura cu ochii de sus până jos și de jos până sus și cum se învârtea hora, ba o strângea pe fată de mână, ba o călca pe picior, ba cum e treaba flăcăilor. Și tropai, ropai, i se aprind lui Ipate al nostru călcâiele. Chirică era și el pe acolo și, cum se lăsă Ipate din joc, spiritușul dracului îi zice: Ei, stăpâne, parcă te-ai cam aburit la față, nu știu cum. Ce zici, așa-i că-ți vine la socoteală? Apoi dă, nu știu cum să mai zic și eu. Pe semne, păcatele mele mi te-au scos înainte, măi, chirică. Eu gândesc să o pornesc pe treabă. Fata-i hazulie și m-a fermecat de acum. Ba nu, stăpâne, dacă-i vrea să mă asculți, eu te sfătuiesc să nu iei pe asta. Și focul-i hazuliu, dar tare rău te pârjolește câteodată. Fetișoara asta, o vezi dumneata cât e de scumpă la râs? Parcă ți-ar veni a crede că-i de cele cu crucea în sân. Dar ea, una de acestea, a înălbit odată, numai într-o singură noapte, pe moșul meu în fântână. Cum asta, măi, chirică? Da, ea nu mai știi și dumneata acum, stăpâne. Ia n-auzi-l, mai degrabă ei putea strâmba fălcile decât vorba. Măi, chirică, eu gândesc că s-a da după mine și s-a face și ea mai bună. Da, acum nu. Eu însă îți spun prietenește că fetișoara asta are 3 coaste de drac întrânsa și chiar și cea mai bună dintre femei încă tot mai are una. Să te mai lași, stăpâne, până îmi da măcar peste una de acelea și apoi ți-o mai spune eu ce mai este de făcut. Apoi dă, măi, chirică, tu mai tot cihăit de cap până acum să mă însor, de mi-ai aprins pofta de însurat și apoi acum tot tu o șurubuiești și o întorci cum îți vine ție la socoteală? Stăpâne, știi că eu nu-ți voiesc răul. Ascultă-mă, că n-ai să greșești. Ipate, auzind așa, se dă după chirică și se întoarnă ei seara acasă, tot cum s-au dus. Însă cum ajunge acasă, parcă nu era acela. Muncea el, nu muncea, dar știu că se frământa cu gândurile și de-abia aștepta să vină duminica viitoare. Duminica vine și ei iară se duc la horă în alt sat. Chirică, după obiceiul său, se ia cu băieții, iar Ipate se prinde în joc lângă o fată care o chitește el. Joacă cât joacă și lângă aceea și intrând în vorbă cu dânsa, fata, bună mehenghie, îi întoarce capul și Ipate vede că nu-i de lepădat. Dar Chirică era și el pe acolo și cum se lăsă Ipate de joc, îi zice: Ei, stăpâne, cum văd eu, nici de data asta nu te-ai dat în lături. Așa-i că ți-a căzut cu tronc la inimă? Măi, așa, măi, chirică. Apoi îți spun eu, stăpâne, că nici asta nu-i de noi. O vezi cât e de pâșină, dar și asta are 2 coaste de drac întrânsa. Să te lași, să te mai lași, stăpâne, cum ți-am spus eu. Apoi dă, măi, chirică, în ziua de azi nu știu. Zău care ar mai fi cu crucea în sân cum cauți tu. Eu gândesc că tot omul am alege până ce-o culege. Ba nu, stăpâne, las pe mine că știu eu ce fac. Ipate iar se lăsă după cum zice chirică și se întoarnă ei seara acasă tot cum s-au dus. Dar Ipate acum nici de treabă nu-și mai căuta, nici mâncarea nu se prindea de dânsul, nici somnul nu-l fura, era cum e mai rău. Toată ziua prindea buburuzi și punându-i pe dosul mâinii zicea: Buburuz, buburuz, încotro vei zbura, într-acolo mă însura. Dă, ce să-i zici? Dădu-se și el în pârpăra însuratului. Și apoi știți că este o vorbă. Când îi omul în 2 peri, să te ferești de dânsul, că atunci e cum îi mai rău. Vorba aceea:
arde foc în paie ude. Așa și Ipate, tot sughița, tot uftat din greu și de-abia aștepta să vie duminica. Duminica iar vine și ei acum se iau și se duc la alt joc în alt sat. Și cum ajung acolo, Ipate se și prinde în joc lângă un puișor de fată căreia îi jucau ochii în cap ca la o șerpoaică. Se învățase și el șieretul a le alege așa de pe deasupra, dar numai Chirică băiatul știa ce zace în inima lor și cât le poate calul, că ce mai greu de ales decât omul. Dar Chirică era și el pe acolo și ce-a făcut el, ce adres, că fetei și lui Ipate au început a le sfârâi inima unul după altul. Boldul satanei se vede că îi înghimpase și cum se lăsă Ipate din joc, Chirică îl trage deoparte și îl întreabă: „Ei, stăpâne, cum ți se pare?” „Cum să mi se pară, măi, Chirică? Ia, parcă-mi vine să o sorb cu ochii de dragăcii mii. Dacă n-am mai fi nici asta, apoi nu mă mai însor niciodată, că destul mi-ai tulburat mințile până acum.” „Asta-i bună, stăpâne,” zise Chirică. „Nu-i vorbă că tot are și ea o coastă de drac, dar trăind și nemurind, eu îmi scoate-o noi și pe aceea.” Atunci bucuria lui Ipate începe a se ține de fată ca scaiul de oaie, și unde nu ți-o înșfacă pe sus și se iau ei ba din tâlcuri, ba din cilimituri, ba din păcălit, ba din una, ba din alta și de colea până colea, și-au plăcut unul altuia. Și Ipate, nemai având răbdare, se și duce la tată său și la măsa de o cere. Vorba aceea: „Vin la mama de mă cere, de mă da, de nu mă da, peste noapte mi fura.” Părinții fetei, când aud asta, au de bucurie că le-a picat un om așa de bun și o dau cu mâneși largi. Peste câteva zile, nunta se face și Ipate și-a femeia cu zestre cu tot, o duce acasă la dânsul și pace bună. Și așa trăiau ei de bine și se iubeau unul pe altul ca niște hulubași. Și Ipate, fiind foarte mulțumit de asta, zise într-o zi: „Doamne, măi, Chirică, bun suflet de femeie mai am, bine mi-am ales-o.” „Bună, stăpâne, nu-i cuvânt, dar știi că este o vorbă: când nici nu gândești, atunci te trântește. Ia să vedem, ia adu-ți aminte ce ți-am spus odată, că și asta, cât îi de bună și blajină, tot are o coastă de drac întrânsa, care trebuie scoasă numai decât dacă ți-i voia să ai o femeie cum trebuie și să o duci cu dânsa până la adânci bătrânețe.” „Apoi dă, nu știu cine ți-a mai putea intra și ție în voie, măi, Chirică. Câte știi tu, numai dracul cred că poate să-ți deie de fund.” Dar nu se împlinește bine anul și femeia lui Ipate face un băiat. La vreo 2-3 luni după asta, Ipate se trezește într-o zi cu socrul său că vine și îl cheamă la nunta unui frate al femeii sale. Chirică, simțind toate, cum îi dă dracul, trece pe stăpânul său la o parte și îi zice: „Stăpâne, lasă să se ducă numai nevasta dumitale cu copilul, iar dumneata spune că de-ai avea vreme să te duci mai pe urmă, bine, iar de nu să te ierte. Și după asta ți-o mai spune eu ce-i de făcut.” Ipate, deprins deja a asculta pe Chirică, zice socrului său: „Tată, eu nu-i puteam merge, că, după cum vezi, am tare multe trepi pe capul meu și numai cu un argățel ce l-am, de-abia le pot dovedi. Nevastă mea însă poate să meargă și de a mai ierta vremea să pot veni și eu mai pe urmă, bine de bine, iar de nu, te rog să mă ierți.” Socrul său atunci, nemai având ce zice, ia pe nevasta lui Ipate cu copil cu tot și se cam duce. În ziua următoare, Chirică zice lui Ipate: „Stăpâne, ia, acum a venit vremea ca să scoatem coasta cea de drac din femeia dumitale. Hai, încalecă iute pe cal și te du la nuntă, dar să știi de la mine ce ai să faci când vei ajunge acolo. Alăture cu casa lui socru tău este o căsuță tupilată, în care șede un tălpoi de babă meșteșugoasă la trebile sale. Cum îi sfredelul dracului. Du-te de trage în gazdă la dânsa și te fă că ești un drumeț străin. Pune-te apoi pe lângă ea luntre și punte și juruiește-i cerul și pământul ca să-ți momească pe nevasta dumitale și să ți-o aducă acolo. Și atunci să vezi ce pot face babele și cât îi de credincioasă femeie.” „Măi, Chirică, ce spui tu? Parcă de asta mi-aș pune capul la mijloc.”
Ba nu fi așa de darnic, stăpâne, mai bine cruță-ți capul că poate ți-a mai trebui. Dar oare nu mă cunoaște, măi, chirică? N-ai grijă, stăpâne, poți să te duci și pe la nuntă, că am făcut eu ce știu eu și nimeni n-are să te recunoască. Ipate, voind să se încredințeze și despre asta, ascultă pe chirică și se duce. Și cum ajunge în sat, trage la gazdă la babă, o ia cam pe departe și îi spune că să-i aducă de seară pe nevasta lui Stan din satul cutare la dânsul. Baba, când aude asta, pune mâna la gură, clatină din cap și zice: Doamne, om bun, cum crezi dumneata că aș face eu una ca asta? Mai ales că femeia are bărbat bun, frumos și bogat și nu-i de acele de care gândești dumneata. Atunci Ipate scoate plosca de la oblânc, dă babei vreo câteva gâturi de rachiu și apoi îi mai întinde o pungă țoșcă de bani, zicând: Mătușă, de mi face acest bine, atunci să știi că ai să afli mai multe de la mine. Fii bine încredințată că n-are să ne știe nici pământul. Baba, deodată, stă pe gânduri. Parcă n-ar fi prea voit nici treaba să o facă, dar nici punga să o las. În sfârșit, mai șede ea pe gânduri cât mai șede, apoi ia punga și zice: Om bun, mânca-te-ar puricii să te bănânce. Eu știu ceva să zică durerea la inimă, bat o pârdalnica să o bată. Nu știu, zău cum a stat și asta. Îmi pleznește obrazul de rușine când gândesc cum să am să mă înfățișez înaintea femeii celeia cu vorbe de acestea. Mă duc și eu într-un noroc, să vedem. Și doi putea face ceva, bine de bine, iar de nu, mi-i crede și dumneata, că știu cum se fac de greu trebile astea și rar le scoatem la capăt. Crede și dumneata, mătușă, că de-i face pe treabă n-are să-ți fie pe degeaba. Atunci baba zise: Să vedem, întrebarea n-are greș. Mai știi de unde sare iepurile? Mai ales că bărbatul său nu este aici. Apoi, cam înspre seară, lasă pe drumeț singur în casă și se duce alăturea la nuntă și, cum ajunge, trage pe nevasta lui Ipate de o parte, îi spune codoașca câte și mai multe și o face pe femeie să se alunece cu mintea. Mătușă, zice nevasta, da, apoi oare cum o face noi ca să fie mai bine? Acesta nu-i vreun lucru răpând pe acolo, copilă, zise baba. Ia, du-te în casă, trezește-ți copilul din somn și el are atunci să înceapă a plânge. Pe urmă pișcă-l tot câte o leacă și el are începe a țipa. Și atunci tatăl tău, cum e el supărăcios, are să zică de la o vreme să iei băiatul și să-l dai ia încolo la baba cea de alăturea. Tu, cum îi auzi asta, să iei pe băiatul cu albie cu tot și să vii cu dânsul la mine. Și apoi atunci... Femeia lui Ipate ascultă de babă, face cum i-a zis ea și pe înserate vine la dânsa cu copilul în brațe. Și cum intră în casă, începe a se chicoti și a spune de la nuntă multe și mărunte, fără să cunoască pe bărbatul său. Atunci Ipate le dă de băut până le amințește pe amândouă, apoi își fură copilul din covățică după cum îl învățase chirică și fuge cu dânsul acasă. Chirică, cum îl vede venind, îi iese înainte de pe la poartă și zice: Ei, stăpâne, minciuni ți-am spus eu, ori ba? Ba nu, măi, chirică, acum văd eu ce poate femeia. De acum nu mai trăiesc niciun ceas cu dânsa. Am să o dau dracului de pomană, soi rău ce este ea. Ba nu, stăpâne, să nu faci una ca asta, că femeia dumitale e una dintre cele mai bune femei. Dar știu eu cine-i de vin aici. Las-o întâi să vină acasă, să-i scoatem costița aceea care ți-am spus eu și atunci îi vedea dumneata ce lucru de femeie are să iasă din trânsa. Acum să ne întoarcem iar din urmă. Femeia lui Ipate și cu baba, când se trezesc din amețeală, nici tu drumeț, nici tu copil, nici tu nimica. Atunci odată încep ele a se boci înnădușit și a se bate cu pumnii peste cap, însă fără niciun folos. Mai scodește ea pe aici, pe colea, să vadă, n-a putea afla ceva despre copil, dar copilul parcă intrase în pământ. Ei, acu, vai de mine, nevastă hăi, zise baba, ce păcat mi-am găsit cu tine, dracul știe ce să fac. Și cum sta baba împietrită,
dracului și dă în gând una. Nevastă, hăi, alta nu-i de făcut decât să înșmoltocim motanul ăsta al meu cu niște petice, să-l punem în albiuță și apoi să dăm foc casei pe din lăuntru, iar noi să ieșim afară. Și când s-a aprinde mai tare, noi să începem a ne boci în gura mare și a striga foc, foc, și până or sări oameni de la nuntă, până nu știu ce, casa are să se topească. Și când or găsi motanul scrum, au să creadă că a ars copilul și poate o să o tomăduim așa. Că bine zici, dumneata mătușă, asta s-o facem, s-o facem, dar eu ce fac tocmai acum, la bătrânețe, fără leac de adăpost? Nu te îngriji de asta, mătușă dragă, am să te iau cu mine și trăi pe lângă noi ca banul cel bun. Bărbatul meu e cum e pâinea aceea bună și te-am avea curat ca pe o mamă. Atunci baba se înduplecă, căci n-are încotro. Dau ele foc casei și până când sar oamenii, până nu știu ce, și casă și motan și tot se făcuse scrum. Iar ele plângeau de udau pământul, zicând: Vai de noi și de noi, copilașul nostru, cum au ars! Oamenii, văzându-le zbuciumându-se așa, au început care din cotro să le mângâie. Și a doua zi, tatăl femeii lui Ipate trimite pe un argat al său cu carul cu boi să ducă și pe babă și pe fiica sa la bărbatul său acasă, arătându-se cu mare părere de rău pentru asta cumplită nenorocire. Pe drum, femeia lui Ipate zice babei: Mătușică, vără-te aici în sacul acesta și când vom ajunge acasă, întâi am să spun bărbatul meu că aici sunt niște buși de la mămuca pentru făcut saci. Și aceasta numai până să aduce de la noi un ticălos de argat care l-avem, că chiar azi îi se împlinește anul. Baba ascultă și se vâră în sac. Și cum ajung acasă și trag carul în ogradă, nevasta lui Ipate lăsă toate cele în car și se duce de-a dreptul în casă plângând să găsească pe bărbatul său și să-i spună cele întâmplate. Însă când colo, nici Ipate, nici Chirică nu erau acasă. Atunci femeia lui Ipate și cu argătul Tătunesu tăbărcesc sacul cum pot, îl pun într-o căsoaie pe cuptor, după horn, și apoi ea dă drumul argatului să se ducă înapoi. Și cum pornește acesta, Ipate și pică în loc. Femeia lui, cum îl vede, începe a boci și a zice: Vai de mine și de mine, bărbate, ce-am pățit! Copilașul nostru nu mai este. Și îi spune toată întâmplarea după cum se înțelesese cu baba. Ipate atunci îi zice: Lasă, măi, femeie, că de-om trăi vom fi noi harnici să mai facem copii. Da, cu cine să te sfădești? Pe semne, așa a fost să fie de la Dumnezeu. Și cum vorbeau ei, numai Iaca intră și Chirică pe ușă cu un ciocan, cu o daltă și cu o pereche de clești în mână. Femeia lui Ipate, cum îl vede, începe a-i se tângui și lui. Dar Chirică, după ce o ascultă, zice: O crezi, stăpâne, ce spune? Nu te mai uita în gura ei, ia mai bine să o cinătuim. Pune-o jos să-i scoatem costița aceea. Atunci Ipate, odată minți o înșfacă de cozi, o trântește la pământ și o ține bine. Iar Chirică începe a-i număra coastele din stânga, zicând: 1, 2, 3, și când la a patra, pune dalta, trântește cu ciocanul, o apucă cu cleștele și o dă afară. Apoi așează pielea la loc, pune el ce pune la rană și pe loc se tămăduiește. După aceasta zice: Stăpâne, ia de acum mai femeie cum se cade, numai să o ții din frâu și să-i retezi unghiile din când în când, ca nu cumva să-ți pună coarne. Și odată se duce Chirică la casa de alăturea și aduce copilul. Femeia lui Ipate, când a mai văzut și asta, nu mai s-a încleștat gura și a înghețat de frică. Atunci Chirică sărută mâna lui Ipate și zice: Ei, stăpâne, Iaca, chiar azi mi s-au împlinit anii de slujbă. Rămâi de acum sănătos, că eu mă duc de unde am venit. Dar să știi de la mine și să spui și altora că te-a slujit un drac 3 ani de zile, numai pentru un bos de mămăligă de pe teșitura din pădure și pentru un putregai de căpătâi ce întrebuiește sub talpa iadului. Și atunci, odată își înșfăcă Chirică sacul cel după horn cu babă cu tot și se face nevăzut. Femeia lui Ipate începe atunci a țipa grozav și a zice:
Aleargă după dânsul, bărbate, și nu lăsa. Câlții de la mămuca mi-a luat. Din ce mai facem noi saci?" Ipate însă nu avea acum grijile acestea. El era mâhnit pentru pierderea lui Chirică, care era bunătate de băiat și nu știa unde l-ar găsi ca să-i mulțumească pentru atâtea binefaceri ce primise de la dânsul. Dar Chirică era acum tocmai în iad și se desfăta la sânul lui Scaraoschi, iar codoașca de babă gemea sub talpa iadului și numai motanul ei cel din ceea lume îi plângea de milă pentru că l-a cocolit așa de bine. Și ea, ca așa oameni buni, s-a izbăvit Ipate și de dracul și de babă, trăind în pace cu nevasta și copiii săi. Și după aceea, când îi spunea cumva cineva câte ceva de pe undeva, care era cam așa și așa, Ipate flutura din cap și zicea: "Ia păziți-vă mai bine treaba și nu-mi tot spuneți cai vezi pe pereți, că eu sunt Stan Pățitul."